Bună dimineața, doamnelor și domnilor, bine ați venit la Ministerul Afacerilor Externe. Urmează acum declarațiile comune de presă susținute de Ministrul Afacerilor Externe, Excelența sa, domnul Bogdan Aurescu, și Ministrul Afacerilor Externe al Republicii Elene, domnul Nicos Dendias. Excelență, domnule ministru, aveți cuvântul. Domnule ministru, dragă Nicos, este o plăcere să te am la București cu ocazia acestei reuniuni anuale a diplomației române. Este o deosebită onoare pentru mine că ai acceptat această participare, de asemenea pentru o rundă de consultări bilaterale foarte substanțiale și care s-au desfășurat, aș spune, într-o atmosferă extrem de prietenească. Apreciez în mod deosebit această vizită. După ce vom termina conferința de presă, vom merge împreună la deschiderea celei de-a doua zile a reuniunii anuale a diplomației române, unde vom discuta împreună cu secretarul general al OSCE, doamna Helga Schmidt, într-un panel dedicat provocărilor de securitate actuale. Întâlnirea noastră de astăzi are loc într-un moment cu semnificații deosebite pentru relația bilaterală cu valențe strategice dintre România și Grecia. Anul acesta Grecia sărbătorește 200 de ani de la Revoluția de Independență, eveniment cu implicații istorice și pentru România. Folosesc și această ocazie pentru a adresa felicitările mele poporului grec, împreună cu urări de succes și de bunăstare. Am avut o întrevedere foarte consistentă și utilă cu domnul ministru Dendias. Am convenit să imprimăm o nouă dinamică relațiilor noastre bilaterale, să consolidăm dialogul nostru strategic la nivel înalt, inclusiv din perspectiva contribuției la stabilitatea și securitatea regională. Dincolo de relațiile tradiționale dintre țările noastre, de istoria comună care ne leagă, avem abordări similare pe foarte multe dintre tematicile europene de securitate și respectiv regionale. Comunitatea românească din Grecia și comunitatea elenă din România contribuie de asemenea substanțial la dezvoltarea relațiilor culturale și sociale dintre țările noastre. De asemenea, m-am bucurat să pot să evidențiez în discuția noastră sprijinul oferit de România autorităților elene în lupta împotriva incendiilor care au afectat recent Grecia. În spiritul acestor relații tradiționale de prietenie, România a trimis un contingent numeros de pompieri care s-au alăturat forțelor elene și colegilor europeni în lupta împotriva incendiilor devastatoare prin intermediul mecanismului european de protecție civilă. Activarea acestui mecanism este încă un exemplu a ceea ce înseamnă Uniunea Europeană și solidaritatea europeană. Am exprimat satisfacție și pentru creșterea schimburilor noastre comerciale în primele luni ale acestui an, care sugerează o revenire puternică după dificultățile create de pandemia de COVID-19. Astfel, în primele 5 luni ale acestui an, avem schimburi comerciale de peste 800 de milioane de euro, în creștere cu 22,38% față de perioada similară a anului trecut. Împreună cu domnul ministru am convenit să depunem eforturi suplimentare și pentru a intensifica și diversifica cooperarea economică și sectorială. De asemenea, i-am mulțumit domnului ministru pentru sprijinul constant al Greciei pentru două obiective foarte importante ale României, și anume aderarea la spațiul Schengen și respectiv la OCDE. România și Grecia au abordări similare pe numeroase tematici regionale, au interese comune și viziuni convergente, cu potențialul de a crește acțiunea și inițiativele comune ale țărilor noastre în regiune. Și am convenit chiar astăzi să facem împreună un plan comun în care să identificăm mai exact în detaliu toate acele obiective comune și acțiunile comune pe care le putem întreprinde împreună. De asemenea, am discutat despre formatele de cooperare regională, pentru că suntem și România și Grecia foarte implicați în susținerea statelor din regiune. De asemenea, am reiterat împreună susținerea pe care o avem pentru perspectiva europeană a statelor din Balcanii de Vest. Dorim să vedem cât mai rapid deblocat procesul de negociere concretă a aderării Albaniei și respectiv Republicii Macedonia de Nord la Uniunea Europeană. Am discutat și despre alte aspecte privind agenda europeană, am evidențiat importanța pe care o are conferința privind viitorul Europei, am discutat despre, evident, consolidarea rezilienței și
a rolului global al Uniunii, pentru că, așa cum am mai spus-o de câteva ori, Uniunea Europeană nu poate să fie cu adevărat un actor global fără a fi influentă în propria vecinătate. Este și motivul pentru care și România și Grecia susțin avansul politicii de extindere a Uniunii, de asemenea susțin implicarea mai activă a Uniunii Europene în parteneriatul estic, în susținerea statelor din parteneriatul estic. De altfel, unul dintre subiectele pe care le-am discutat astăzi a fost și situația din Republica Moldova. Ieri l-am avut invitat la reuniunea noastră pe ministrul Afacerilor Externe și Integrării Europene, Nicolae Popescu, și i-am prezentat domnului ministru Dendias care au fost concluziile pe care le-am extras din toate contactele noastre recente cu autoritățile de la Chișinău. Am subliniat importanța pe care o are sprijinirea efortului de reformă pro-democratică și pro-europeană al autorităților de la Chișinău, al noului guvern, și m-am bucurat să constat că domnul ministru împărtășește de asemenea aceste evaluări, mai ales că imediat după vizita noastră, domnia sa va efectua și o vizită la Chișinău. Am discutat și despre situația din Mediterana de Est. România rămâne solidară cu Grecia în baza unității de care trebuie să dăm dovadă la nivel european. Am discutat, evident, și despre multe alte aspecte, situația din Afganistan, chestiunile legate de migrație, am discutat despre dimensiunea umanitară a crizei, dar cel mai mult vreau să apreciez atmosfera deosebit de deschisă pe care am avut-o astăzi în discuțiile noastre, care de altfel corespunde cu relația extrem de apropiată dintre popoarele noastre. Și încă o dată doresc să-i mulțumesc domnului ministru Dendias pentru participarea la reuniunea anuală a diplomației române și pentru deschiderea pe care am manifestat-o cu privire la toate aspectele pe care le-am abordat astăzi în discuții. Domnule ministru, vă mulțumim. Minister Dendias, you have the floor. Bună dimineața, draga ministru, draga Bogdan. Allow me to thank you for your kind hospitality today. Before going any further, I would please like your permission to use my presence here in Bucharest to pay tribute to the memory of Yanos Kranidiotis. He was the Greek alternate foreign minister who 22 years ago, almost to the day, on his way to a meeting in Bucharest, was killed in a tragic accident. He was a pioneer of European integration. He was a strong advocate of European Union enlargement, as well as enhancing cooperation in Southeastern Europe. And I have to say his ideals and his principles are guiding the Greek foreign policy today. Now, if you'll allow me, I would like to express the Mitsotakis' government deep appreciation for the substantial contribution Romania provided in the crisis of our recent wildfires. Thank you so much. It's an important gesture between long-standing friends, between European Union partners, between NATO allies. Our diplomatic relations span more than 14 decades, 140 years. And I have to say thank you. It will be a great honor to address the annual gathering of Romanian ambassadors. And it will be a great honor to be received by President Iohannis later in the day. Greeks living in Romania, as well as Romanians living in Greece, contribute to further advancing ties between our two people. Elefsina and Timisoara will soon be the European capitals of culture. Bilateral trade last year, despite the pandemic, reached almost 2 billion euros. Greek investments in Romania are approximately 3.5 billion euros, and Greece is one of the favored destinations of Romanian tourists. And we have to work more to further enhance our interconnectivity in transport, through the Via Carpatia, in the energy sector, in all sectors. This will be beneficial for all the countries of the region, including our other European Union partners.
We are working together in regional schemes such as the Black Sea Economic Cooperation and the Southeast European Cooperation process, and naturally we're working very close together within our family, the European Union. And you can count on our full support in your efforts to join the Eurozone and to join the Schengen area, as well, of course, as your bid to join the Organization of Economic Cooperation and Development, which we discussed before. All above is the positive side of the story. Unfortunately, they're not all things rosy. We're facing common challenges. First of all, we need to avoid, and we agree on that, the creation of a black hole in the Western Balkans. We, the European Union countries in the wider region, have a primary responsibility and direct interest to push forward the integration process of the Western Balkans. Of course, in full respect of the set conditionalities. Greece and Romania convened together a relevant European Union foreign ministers discussion last May. Unless the European Union fills the vacuum, others that do not share the same principles as Romania and Greece shares will try to fill. Countries that support radical ideas, extremist movements. Similarly, we need to support our eastern neighbors. And this is the key message that I'm going to convey to my interlocutors on this now, later today. And thank you for briefing me on the situation in Moldova. Of course, as we agreed, I'm going to tell them that there is a huge need to continue the necessary reforms. Another major challenge we share is the risk that some countries may try to instrumentalize migratory flows. We have witnessed this pattern several times in the past. And I'm going to say clearly to everybody, we will not allow this to reoccur. Recent events on the borders of Poland, Lithuania and Latvia show that no European Union country is immune from that threat. And Afghanistan may be geographically far away, but believe me, is very, very close. Last, definitely not least, we need to continue building a community of values and principles based on respect of international law, and in particular, the law of the sea, which this ministry has a very proud tradition, if you'll allow me to say so, and you personally, my dear friend. Principles that both our countries share. And contrary to what others believe, that persist in efforts to revive 19th century principles. Greece is a NATO ally for almost 7 decades, and we continue to show our unmitigated solidarity to the alliance we belong. And contrary to other allies, we do not undermine the cohesion of the alliance from within through destabilizing actions by advanced weapons purchase or by behavior that is contrary to the values and the principles of the NATO alliance. And I have to thank Romania for its solidarity, and I have to thank also Bogdan for expressing this solidarity openly today during this press conference, and say clearly we will continue to work with Romania side by side on this. And the last rather personal remark, if you will allow me. I believe it's your birthday tomorrow. So, on this anniversary, may I please congratulate you and hope all the best for the future, both of you personally, but also in your role as a Minister of Foreign Affairs of Romania. I'm looking to many, many happy reunions together and successful meetings. Thank you so much for your hospitality. Thank you so much. Ministers, thank you for your statements. Doamnelor și domnilor, declarațiile de presă au luat sfârșit aici. Vă mulțumim pentru prezență.